eyeliner-ul o să fie foarte amuzant. Așa că să nu înceapă comentariile cu machiată la piscină, pentru că eu nu știam că filmez vlog la piscină. Efectiv, m-am gândit că filmez un vlog azi, că voiam să filmez un vlog și m-am gândit după, de ce nu avem piscină, hai să filmăm vlog la piscină. Hai, tu ești! Ia zi-mi, iubirea mea, acum câți ani m-am apucat de YouTube, dar sigur. Mamă! Am zis că am regătit niște întrebări o bombă. Dar sigur, din Dar nu gen și jumate și așa. Nu, e un singur an, gen un an. Ce? Acum 3 ani? Da, acum 3 ani. Ce ghicită. Da, n-am ghicit, am știut. Am știut că știam că vorbeam noi. Vezi, te cunosc prea bine. Știam că vorbeam noi că ai postat niște vloguri din 2018. Da, și știu că alt an nu venea în minte să fi discutat. Acum 3 ani. Mamă, ce micuț sunt pe YouTube-ul ăsta. Micuț, dar mare. Ce culoare aveau unghiile mele atunci când m-ai cerut? Mamă, frățioare, dar ce cu detaliile astea incredibile mici. Cum adică? Știi foarte bine că detaliile mici fac diferența. Da, fac diferența, da, unghiile, iubirea mea, Da, unghiile. dar știi foarte bine că ziceam eu că mamă cum s-a nimerit. Roșii. Da. Ia, Vezi, am dat indiciu, că altfel nu știai. Ba, știam foarte bine. Dar tu, cum adică cu detaliile mici? Pentru că tu chiar ești omul care dă importanță detaliilor mici. Da, dau importanță, da. Că știi că mă interesează pe mine detaliile mici? Unghiile, chiar nu mai am. Adică, Ba da, știai. mă gândeam, Până la urma eram urmei, între una din... portocaliu sau roșu, dar portocaliu nu ți-l niciodată, deci tot cu roșu, tot pe roșu aș fi mers, chiar dacă m-ai ajutat tu. De cât timp am eu mașina BMW-ul? De cât timp îl am? Am, frate! Deci n-ai cum, asta chiar n-are cum, hai zic că cu YouTube-ul, dar asta chiar nu o să o ghicească, n-ai cum să știi. De 2 ani. Nu, trebuie să-mi zici fix. Cum adică fix? Fix. Nu știu fix. Trebuie să știi. Aproape 2 ani, se împlinesc 2 ani. Ba da? Stai! Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Gata, pula, gata. Gata, cât stai, gata. Păi tu trebuia să nu mergi să mă scoți. Pe ce dată mi-am făcut primul tatuaj? Tu m-ai dus să mi-l fac. Vară. Exact vreau. Dar nu știu exact. Ia mă, lasă-mă și pe mine măcar cu luna. Da, luna. Doar luna. Da. Iulie. Ce an? Are 2020. Da. Dar Iulie dacă... 2020. Ok, pentru asta te bag 3 secunde, dar zi ziua. Și am zis că e și foarte important. Și că Ok. cum de s-a nimerit și că e așa foarte drăguț și... 20. Nu. Nu mai dai șansă? Da. 2. Nu. Gata. Pe 1 iulie. Pe 1 iulie? Da. Păi știi ce era special 1 iulie? Că era așa 1. M-a spart pe orice 10 ani iubirea mea. E frumos, că e o dată așa simplă și drăguță și era 1 iulie. Și cu o lună înainte de 1 era ziua copilului. Era ziua copilului. Bine, iubirea mea, ia. Câți follower am eu pe Instagram? 572.000. 374! Nu! Stai! Nu! Frate, nu! 1, 2, 3, 4, 5! Nu, mamă! Deci am fost super aproape, n-ai cum, am uitat acum maxim o săptămână. Știi să faci plutapuiule? Nu-i corect, nu trebuia să mă bagi. Lăsați-mi voi în comentarii dacă nu am fost bună la asta. Nu trebuia să mă bage. Cu 2000! Fix în momentul ăsta în care filmăm noi acum. Așa. Da, fix acum, nu contează când postez vlog. Cât are Hani? Cât are Hani ce? Ca și vârsta. Câte luni? Da. Mă spun și zile. Are... Are, fără o zi, un an. Nu te cred! Ah! Ce n-a zis bine? Ce? N-a zis bine? A zis bine, nu? Hai, A zis bine sau n-a zis bine? Nu?
Ai zis bine. Ai zis bine, bravo, puiu. Doar că am fost foarte fericită. Ce? Nu! Iar o să ne la întrebarea asta. Persoana despre care se întreba acum chiar urmărește acum acest vlog.